Salut, eu sunt Vali și am să vă învăț cum să vă instalați un program în care să filmați jocuri sau ce vreți voi. Acest program se numește Baticam și este foarte eficient. Adică eu unul sunt foarte mulțumit de el și sunt sigur că și alții sunt foarte mulțumiți de el. Am să vă arăt cum trebuie să arate Baticam. Cam așa. Dacă nu arată așa, nu e Baticam. Logic. Aici în Baticam puteți să... În primul rând să vă arăt ce puteți să faceți. Aveți diferite setări și opțiuni foarte multe. La general, video, imagini, ieșire, despre... Trebuie doar să citiți. Puteți să faceți poze. Mă rog, foarte multe chestii interesante la Baticam. În primul rând, eu filmez cu asta. Și încerc ca să știți. Cu asta eu filmez, după cum puteți să vedeți. Aici, după cum vedeți, am apăsat clip pe acest creon și aici avem mai multe aplicații. Și să ștergem pătrate, rectunghiuri, mă rog. Multe aplicații interesante. Mă rog, trebuie doar să descoperiți. Atât e tot. Asta e tot, trebuie doar să descoperiți. Mă rog, să trecem la faza de instalare. Eu sunt acum pe YouTube, mă rog. Care cum probabil faceți toți când instalați un program, intrați pe browserul Google. Mă rog, acest program merge și pe Firefox, Internet Explorer, mai multe. Scrieți Baticam și dați la prima. Citiți cu atenție că trebuie să scrie cam ce scrie aici. Baticam download, let's play, game, video, screen, record. Mă rog, cam ce scrie aici. Trebuie să scrie așa. Mă rog, eu am Windows 7 și mie mi-apare din prima aici site-ul corect. Celelalte n-am intrat pe ele, dar probabil sunt virusate. Cum probabil știți. Intrați aici. Sunt niște noțiuni simple. Acesta este Baticam. Aici vă arată cam ce puteți să faceți pe Baticam. Da? Aici este la download. Aici puteți să vă instalați softing-ul sau Bandisoft. Mă rog, dar eu în general toate programele le instalez de pe Home. Puteți să vedeți aici download Baticam și aici e ca să vă cumpărați licență. După cum puteți vedea, deși nici eu nu credeam că merge să-l instalez pe tabletă. Și aici mai sunt niște site-uri tot așa de editare. Mă rog, Homecam este cel mai nou Bandicoot pe care l-am. Deci sunt site-uri bune, foarte bune. Și e cam simplu. Apăsați pe el. Și aici. Și cam la toate sunt la fel. Apăsați pe ele, vă apare aici descarcă. Și cam astea sunt la tot. Da. Acesta este Bandicoot pe care l-am eu. Este destul de eficient.
Nu e chiar un site de editare, dar când o să am nevoie de unul, l-am să-l instalez pe HomeKit. L-am instalat și este eficient. Chiar vi-l recomand. De caz de aveți nevoie de un program de editare. Deci vi-l recomand pe HomeKit. Cel mai nou și de încredere. Și cam asta ar fi tot. Sper că v-a fost de ajutor. Ne mai vedem în următorul episod. Pa!